Târgul Olarilor Ochii de Păun este organizat de Primăria Municipiului Rădăuți, Muzeul Etnografic Samuil și Eugenia Ioneț și Casa Municipală de Cultură Rădăuți. Finanțarea Târgului Olarilor este asigurată în totalitate de la bugetul local și din sponsorizări. Deschiderea oficială a manifestării a avut loc vineri la ora 10:30 la primărie și la ora 11 la Muzeul Etnografic Samuil și Eugenia Ioneț. Avem foarte mulți reprezentanți care au participat din diferite zone ale țării și chiar și din afară, avem și din Drochia, Republica Moldova. Zic că păstrăm tradiția și e un lucru foarte bun. Mă bucur că sunt și rădăuțeni care văd că sunt foarte interesați de aceste obiecte. Sper ca și cei care au venit și au făcut expoziție să fie mulțumit de primirea noastră Rădăuț și cei care vizitează acest târg să le lăsăm o impresie foarte bună. Este o frumoasă sărbătoare, o frumoasă sărbătoare a artelor, a meșteșugurilor și un fel de sărbătoare a relațiilor dintre oameni, pentru că sunt artiști și meșteșugari și artizani care vin din alte zone ale țării și chiar din străinătate, iar rădăuțenii au un fel de bucurie de a primi, pentru că și norocul, ca să spun așa, e de partea acestui eveniment, pentru că e o zi foarte frumoasă astăzi, iar Rădăuțul este astfel croit încât să primească astfel de manifestări. Adică acest oraș este chiar un oraș, este conceput să primească astfel de manifestări publice, are spații largi, are spații care respiră și care au fost păstrate. Pe această alee pe care ne aflăm și în această piață, în acest moment eu văd ceea ce aș putea numi o manifestare de tip normal, cum văd și în alte orașe din Occident, cum văd și în alte orașe mari din țară, cum e Sibiul, cum e Sighișoara. Adică pentru mine este o mare bucurie să văd că orașul Rădăuț intră într-un circuit normal, național și chiar internațional de evenimente susceptibile să aducă oameni, să creeze bucurie și mai ales să creeze socializare. La târg sunt prezenți ceramiști din mai multe centre de ceramică, printre care cele din Rădăuți, Marginea, Horezu, Vâlcea, Baia Mare, Maramureș, Dorohoi, Bătoșani, Corund, Liliceni și Miercurea Ciuc, Harghita, Deva, Hunedoara, Dej, Cluj, Pașcani, Iași, Arad, Bistrița, Năsăud și Galați. În cursul zilei de vineri, în cadrul Târgului Olarilor, a fost programat un spectacol folcloric. Sâmbătă vor fi spectacole susținute de Lara and Band, Claudia, Pavel și Mateo. Pentru duminică este programat un spectacol susținut de Boschito și Fără Zahăr.